Suntem gata? Stimați jurnaliști, bună ziua! După cum cunoașteți, duminică, în Republica Moldova vom marca Ziua Profesională a Lucrătorului Social. Noi, deputații fracțiunii parlamentare a Partidului Politic Șor, am elaborat un proiect de hotărâre menit să aducă măcar o fărâmă de bucurie angajaților din acest domeniu atât de important pentru întreaga societate. Am dorit să discutăm acest proiect foarte așteptat în plenul Parlamentului, dar, după cum vedeți și dumneavoastră, cu păreri de rău, majoritatea parlamentară, sau mai bine zis, ceea ce a rămas în această majoritate, are alte interese. Stimați cetățeni, lucrătorul social este una din temeliile societății noastre, mai ales în condițiile sărăciei cu care se confruntă un număr mare, cu părere de rău, de persoane și în condițiile în care mulți dintre pensionarii noștri rămân fără sprijin la bătrânețe, deoarece copiilor sau nepoților au plecat, au fost nevoiți să plece peste hotare în căutarea unei vieți mai bune. Munca lucrătorului social a devenit cu atât mai istovitoare și mai periculoasă în condițiile pandemiei de coronavirus. Atunci când bătrânii practic nu mai pot ieși din casă, lucrătorul social trebuie să muncească și mai mult, iar riscurile pentru sănătatea lor este și mai mare. Asta în condițiile în care statul i-a privat și până acum de condiții de muncă decente și de o remunerare pe măsură. Ca să înțelegeți, un lucrător social astăzi, cu studii superioare, are în prezent un salariu de aproape 4.000 de lei, adică de două ori mai mic decât salariul mediu. Din această cauză, oamenii, desigur, pleacă din sistem, iar situația se înrăutățește de la an la an. De exemplu, în anul 2018, în Republica Moldova erau doar 1116 întregi unități de asistent social comunitar care ofereau servicii de asistență socială la peste 200.000 de familii defavorizate. În aceste condiții, noi, fracțiunea Partidului Politic Șor, am elaborat un proiect de hotărâre care vom insista să fie votat de urgență în Parlament. Foarte mult mizam că aceasta va fi săptămâna aceasta. Aceasta prevede alocarea unei indemnizații unice lucrătorilor sociali cu o vechime în muncă mai mare de 10 ani. Stimați lucrători sociali, noi înțelegem foarte bine importanța muncii dumneavoastră pentru întreaga societate. Cunoaștem gravele probleme cu care vă confruntați. Știm că de ziua dumneavoastră profesională nu aveți niciun motiv de sărbătoare. Prin acest proiect încercăm să aducem măcar un strop de bucurie. Știm că e puțin, dar sper din tot sufletul că este un început. Un nou început în care autoritățile statului să se întoarcă cu fața la dumneavoastră, deoarece meritați. De asemenea, vă informez că în perioada imediat următoare vom propune o reformă care include mai multe inițiative legislative în acest domeniu. În special, ce ține de majorarea salariilor, stimularea creșterii numărului de asistență socială și acordarea condițiilor corespunzătoare pentru angajații din sector. Totodată vom propune elaborarea unui regulament cadru pentru implementarea legii privind asistența socială. Acest lucru presupune o abordare unică a condițiilor și drepturilor egale pentru asistenții sociali și persoanelor care beneficiază de aceste servicii. Aceasta înseamnă că fiecare om va putea deveni asistent social, fie rudă, vecin sau altă persoană terță de bună credință. Totodată sperăm că deputații din Parlamentul Republicii Moldova vor înțelege importanța acestui proiect și nu vor căuta fel de fel de tertipuri pentru amânarea lui. De aceea, pentru a evita orice speculații, noi chemăm ca toți deputații care conștientizează necesitatea acestui proiect să semneze această inițiativă elaborată de deputații din fracțiunea Partidul Politic Șor. Vă mulțumesc foarte mult!